La palme. Teleport. Luca, stați puțin, o să mori slime-ul ăsta. Știu. Eu văd. Știu doar una. În rest. Ciuciu. Luca, mai ai 2 vieți. Sau ai ales-o pe aia corectă? Stați puțin. Seama. Așa că voi tămili per secundă. Haideți! Hai. Că e corect. Nu vă zic care e corectă. Bro, dar nu se pune dacă faci așa cu pâinicile, Ianis. Știi că nu e bine. Nu zic că... Bro. Da, nu se pune. Bro. Gata, nu mai fac. Gata. Ianis, stai pe loc! Luca, nu te mai mișca, că te teleportezi la Ianis. Scuzați, m-am făcut invers. Imediat, vă teleportez la mine. Aventurie, pe mine Luca, mai e o viață! Bate-te și la pude că-ți frog. Stați puțin că faci. Scuzați-mă. Era corect. Luca, mai e pe loc. Am cel mai Luca, mare. tu adică e corect. Luca, nu te mai mișca. Gata, nu te mai mișca. Care crezi că va fi corect? David, du-mă la Luca. Bine. Mai aveți 2 vieți și puteți să câștigați. Și după aia cine face ăsta? Cine face ăsta? Nu știu, eu nu. Am zis eu. Haide, David. Te bat. Mor. Da. Luca, acum te duci. Stai că eu mai am o viață, mă risc. Ianis, stai puțin acolo. Du-te pe pleasure play. Ianis, te bat, ai pierdut o viață, stai puțin. Aparent ați câștigat, dar știți, mai are o viață. Gata, acum fiecare își mai face un glaze bridge. Eu nu știu cum. Face Luca, că nu știu cum. Stai bloc. Fiți atenți, e foarte ușor. Puneți aici, fiți atenți, stați puțin. Puneți TNT-uri, așa. După aceea puneți